Foarte interesante și anume aventura ursuleților panda. Nu, să nu vă speriați, tot eu sunt. Dar mi s-a schimbat așa un pic vocea. Nu știu de ce, cred că am mâncat prea mult înghețată. Să nu mâncați foarte mult înghețată că o să răgușiți. Probabil că asta am pățit și eu. Pot să revenim la povestea noastră. A fost odată un urs panda pe numele lui Benny. Lui plăcea foarte mult bambusul. Acesta avea și o surioară pe nume Jenny. Într-o zi, cei doi plecară să mănânce bambus și să se joace. Mama lor, Lisa, le-a spus să aibă grijă să nu se îndepărteze prea mult de casă. Ursuleții au promis că vor fi ascultători și acestea fiind zise, au plecat. Iar mama lor s-a întors la treaba ei. Pe drum, au întâlnit un iepuraș rănit, care i-a rugat foarte mult să-l ducă și pe el acasă, că nu poate să ajungă singur. Ursuleților li s-a făcut milă de bietul iepuraș și l-au dus acasă. După care și-au continuat drumul. Pe drum s-au întâlnit cu mătușa lor, Gisu. Să rămână, mătușe, unde te duci? Mă duc să mănânc niște bambus, că mi-e cam foame. Și nouă ne e foame, nu vrei să mergem împreună? Sigur, o să mergem împreună. Abia nu mă plictise singură pe drum. Pe drum însă li s-a făcut sete, așa că s-au oprit să bea apă de la cascada Niagara. După ce au băut apă și și-au potolit setea, au mers mai departe. S-au întâlnit cu un alt urs panda, un prieten de-al lor pe nume Rose, iubitor de muzică, și s-au hotărât să compună împreună o piesă muzicală. Jenny și-a dorit să fie solista. Împreună, cu toți au compus o melodie. Dar când au ajuns la final, și-au dat seama că nu le place chiar așa de mult și-au renunțat la ea și s-au apucat de compus alta. Și alta, și alta, și alta, uitând de fapt de ce au plecat de acasă. Și uite așa a trecut timp mult, iar ursuleții au rămas nemâncați. Mama lor a început să se îngrijoreze destul de mult când a observat că a început să se întunece afară. Trecuse mult timp de când ursuleții ei plecaseră de acasă și nu dăduseră niciun semn. Așa că mama s-a urcat repede pe o țeștoasă uriașă și a pornit în căutarea lor. După ceva timp, i-a găsit. Și ce credeți? Mare i-a fost uimirea când i-a văzut pe toți cântând, dansând și bucurându-se împreună cu mătușa lor. Mama s-a supărat atât de tare încât și-a luat puii de urechi și i-a dus acasă certându-i foarte rău. Când au ajuns acasă, ursuleții au fost pedepsiți și nevoiți să-i povestească mamei toate întâmplările prin care au trecut pe tot parcursul zilei. După ce a aflat toată povestea, mama a certat-o foarte rău pe sora ei, Gisu, și nici nu mai vreau să spun, a dat-o afară din casă, pentru că, deși a stat cu ursuleții ei, nu i-a trimis la timp acasă. Ursuleții au fost foarte triști când au auzit că mama lor a alungat-o pe sora ei, Gisu, și-au rugat-o să o ierte, dar n-au reușit să înduplece pe mama lor. După ce și-au ispășit pedeapsa, cei doi ursuleți au promis mamelor că nu vor mai întârzia niciodată și că, indiferent cu cine ar fi, vor ajunge la timp acasă. Am văzătura acestei povești, pentru că, nu-i așa, fiecare poveste are și o învățătură, este următoarea. Ascultați-vă părinții și să nu vă îndepărtați prea departe de casă. Părinții trebuie să știe mereu că sunteți bine și în siguranță. Ei, dragii mei, și acum am să vă spun cine sunt autoarele acestei minunate povești. Ele sunt trei fetițe foarte drăgălașe, ca și voi de altfel, și se numesc Mara Bordei, Ana Maria Roșcan și Alexandra Preda. Așa cum v-am spus și data trecută, sunt copii ca și voi
Și voi sunt sigură că puteți să creați foarte, foarte multe povești minunate. Puffy vă iubește, vă dorește să aveți o săptămână minunată și să fiți în siguranță alături de prietenii și părinții voștri. La revedere, pe data viitoare! Tum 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 t